Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Plumberino. Ok, hai să vedem. Deocamdată atât. Ok. Să vedem ce știm să facem. Ai! Ok. Am înțeles. Oh, și astea. What? Am făcut-o din greșeală. Deci am făcut-o din greșeală. Stop, facem așa. Nu. Gata. Yes. Oh my god. Deci nu poate trece prin aia. Îi trecem așa. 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 Uleu. Întoarcem asta. Facem așa. Nu e bine. Așa, mă. Ne-a dat yay. Ok. Așa. Așa. Și ce-am făcut? Deci ce-am făcut? Ok, facem așa și gata. Așa. Ai, frate. Ok, așa trebuie să vină. Na. Așa. Ai, mama, ce e? Ce, mă? What? În fine. 1040. Asta e easy peasy. Uite, o facem așa. Nu merge. Ok. E asta. Asta. Asta nu merge. Uităm așa și așa. Ai! Gata. Am reușit. Ok. Deci avem asta așa. O mutăm. Da. Ok. Frate. Nu mai știu ce trebuie să fac. Uite aici. Așa. Așa. Ce? Gata, am făcut-o! Uite aici. Uite așa, mă! De 4 ori!
Așa. Așa. Ia-i, frate, nu. Record. Provocare, ia să vedem ce e la provocare. Ok, hai că... Oh my god! Hai, facem lumea 1. O luăm așa de la capăt, că doar nu o luăm de la coadă. Ai de capul meu! Ai de capul meu, câte sunt aici. Lumea 1. Lumea 1. Vreau lumea 1. Ce? Nu înțeleg. Ok. Ce? Ah, ok, trebuia să dau pe țeavă. Ui, mama. Ce? What? Deci n-am înțeles. Nu, asta era bun. Ok, ok. Așa. Așa. Oh. Nu. Nu, n-am făcut bine. Dar am făcut-o. E dreaptă. Și n-ar trebui să vină. Stai, măi. Că eu nu înțeleg. Stai, mă, că eu nu înțeleg. Și nu înțeleg ce trebuie să fac aici. What? Da. Știu că acum o să ziceți că am cerut rezolvare, dar nu înțelegem ce trebuie. Aici trebuie să vin. Ok. Ce zici tu? Fai ce e aici? Ok, trebuie să mă duc acolo la canalizarea aia. Așa, vine bine. Nu, asta. Asta, mă! Hai, mama! Tare asta. Ok. Stai, wait a moment. Vai că te-am făcut aici. Deci eu n-am înțeles ce am făcut aici. Am făcut un canal întreg. N-am făcut-o bine. Ok. N-am ajuns unde trebuie. Na. Mi s-a înfundat. Nu mai știu ce trebuie să fac. Stai, mă. Așa, și asta vine aici. Hai. Așa. Gata! Aici. No.
Deci, vai de steaua mea, ce repede merge asta. Dar voi vedeți că țeava asta nu poate să ajungă aici, nu? Oh. Nu înțeleg. Am făcut până aici, dar țevile astea nu pot să ajungă. Oh. Oh. Ok, aici avem un canal făcut. Ok. Hai să facem așa, așa. Nu, nu e bine. Aia am făcut-o degeaba. Ok. Ok, dar cum ajung acum la asta? Asta e întrebarea. Deci facem așa și ne ducem în sus. Că altă opțiune n-avem. Așa, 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 așa. Ah, nu e bine. Uite, am găsit aici. Deci o să vin aici. Uite, gata, am făcut-o. Este. De aici, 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 aici. Hai că s-a fost ușoară. Asta e încă una ușoară. Nu asta. Nu asta. Asta. M-a luat gura pe dinainte. Of, of, of. Gata. Ok, deci asta vine de... Îți bați joc de mine? Deci îți bați joc de mine? Îți bați joc de mine. Deci, acum chiar îți bați joc de mine. No. Ok, am adus-o aici, aici. Facem așa. Așa. Hai, mama. Gata. Gata! Mi se pare că mă pricep puțin. Dar da, cam atât cu acest episod. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă spun la revedere. Goodbye!